Bună seara, stimați telespectatori, sunt Denis Rifai, începem emisiunea 40 de întrebări, iată regulile emisiunii. Îi voi adresa invitatului meu 40 de întrebări. Pentru fiecare întrebare va avea 2 minute să răspundă dacă îi mai rămâne timp, iar eu consider că este necesar. Invitatul poate folosi timpul rămas pentru a răspunde la celelalte întrebări. De asemenea, invitatul meu are dreptul să refuze să răspundă. Să începem. L-am în această seară alături de mine pe comediantul Jean Paler. Bună seara, bine ați venit! Bună seara și mulțumesc de invitație. O mare bucurie și o mare onoare. Despre dumneavoastră știm așa. Sunteți un comediant iubit și aplaudat de public de aproape jumătate de secol și premiat la festivalurile de umor. În ultimii 20 de ani ați urcat pe scenă pentru a aduce bucurie românilor, chiar dacă inima dumneavoastră a avut nevoie de mai multe ori de intervenția medicilor. În plan personal, sunteți divorțat și aveți 2 copii. Ne-am propus ca prin intermediul celor 40 de întrebări să-l cunoaștem pe omul Jean Paler și să aflăm dacă sunteți adeptul ideii că râsul este de departe cel mai bun medicament. Sunteți pregătit? Pastila vieții, râsul. Începem! Sunteți cunoscut marelui public ca Jean Paler, nume de scenă pe care vi l-a dat prezentatorul Octavian Ursulescu la începutul carierei dumneavoastră. Puțin știu însă că adevăratul dumneavoastră prenume este Ioan. Astfel că, pe 7 ianuarie, sunteți unul dintre cei peste 2 milioane de români care își serbează onomastica. V-ați născut pe 17 decembrie 1952, prin urmare aveți 71 de ani. Din câte se vede, cifra 7 pare să joace un rol important în viața dumneavoastră și chiar ați mărturisit că ați dezvoltat o adevărată superstiție în privința ei. Vă citez. Toate necazurile s-au întâmplat în date care conțineau cifra 7. Au fost niște coincidențe pe care nu mi le explic. Astrologii consideră că 7 este simbolul dorinței de perfecțiune, dar în același timp influențează puternic destinele. Urmează întrebarea. Vă sperie cifra 7? Nu. Cifra 7 am regăsit-o aproape în toată viața până în ziua de astăzi. Dacă stăm și să calculăm anul nașterii mele 1952, adunăm cifrele, dau valoarea 17. Prima locuință, când am venit de la Brașov, că sunt brașovean, și am stat în București, garsoniera care am închiriat-o era 106. 6 cu 1, 7. M-am mutat într-un apartament care era blocul 17 și aveam la numărul apartamentului 77. Deci, dacă le iau să le pun așa cap la cap, toate sunt 17, 7, 7, 7, peste tot numai 7. Și mă surprinde pe moment. Nu mi-a purtat nici noroc, dar nici nu am avut, să zic, necazuri din cauza cifrei. Probleme sau... Nu, e undeva la mijloc. Și au fost și bine și rău. Dar surprinderea mea a fost că a căzut exact în data de care a adunat sau având cifra 7. Și am întrebat numerologii. Exista un numerolog în vremea de demult ce înseamnă 7. Și mi-a spus exact același lucru pe care mi l-a spus. Mulțumesc. Mergem mai departe. Cu umorul care vă caracterizează, ați spus despre nașterea dumneavoastră așa. Am fost de râs de când m-am născut și eram foarte negru. Se purta negrul pe atunci. Au râs și mama, și asistentele, și tata. După 2 zile de râs, tata le-a spus asistentelor: gata cu râsul. Luați-l pe ăsta și aduceți-l pe al nostru. Nu știm cât v-a afectat culoarea pielii în copilărie și dacă ați depășit prejudecățile celor din jur, știm doar că ați reușit performanța de a vă fura singur bicicleta, după cum ați povestit. Urmează întrebarea. V-ați furat vreodată singur căciula?
Să fiu cinstit, n-am avut cum, că n-am purtat niciodată căciulă. Cu toate că se poartă în Ardeal, nu am purtat căciulă. Nu mi-a plăcut niciodată să mi acopăr capul. Mi-a plăcut ploaia, ninsoarea, să cadă pe capul meu, pe umerii mei. Reprezintă anotimpurile prin care trec ca viață, ca om și care duc către vârsta la care am ajuns. Deci dacă stăm să gândim câte ploi a suportat, eu numesc capul extremitatea inutilă a corpului. Dar le-am suportat cu mare plăcere, mulțumindu-lui Dumnezeu că ni le-a oferit și ni le oferă. Mulțumesc și eu. Mergem mai departe. V-ați născut în Brașovul anilor 50, care pe vremea aceea se numea orașul lui Stalin. Studiul limbii ruse, obligatoriu pe atunci, v-a creat mari probleme și la școală și acasă. La o ședință cu părinții, tatăl dumneavoastră, pe care l-ați descris ca fiind un om aspru, cu mâna cât o lopată, a aflat că ați falsificat nota primită la limba rusă, adăugând un 0 lângă 1. Vă citez. Când a venit acasă, m-a bătut cu tot ce a apucat. Mătura, cureaua, după ce am scăpat din mâna lui, arătam ca o vânătă coaptă. M-a acuzat că am făcut fals în acte și că merit ce este mai rău. Vreau să știu dacă v-a folosit vreodată limba rusă și având în vedere că aveți aproximativ 1,90 m înălțime, urmează întrebarea. Unde dă tata crește? Păi de asta am și 1,90 m. Dacă ar fi dat în continuare, cred că depășeam 3 metri, dar a dat până la 1,90. Am primit chelfăneală zdravână de la tata. Și așa este, ăsta este adevărul. Îmi spunea că totul ceea ce calcă legile și legea în picioare se condamnă. Iar gestul pe care l-am făcut era fals în acte publice. Am falsificat, într-adevăr, mi s-a dat nota 1 pentru că i-am tradus unui coleg, dar al meu, o prostie din limba rusă în limba română, în nebunia mea. Sunt zăpăug de mic copil, am făcut numai prostii, am luat bătaie până la locomanda. Cred că nu exista, nu e o laudă, dar e un adevăr. Probabil că data și am ajuns la 1,90, nu era săptămână să nu e o bătaie. Am fost cel mai bătut din casă, dar nu de soartă, ci de tata. Bine, mulțumesc, am notat. Continuăm. În clasa a patra, la vârsta de 10 ani, ați fost cooptat în trupa de teatru a școlii și ați urcat pentru prima dată pe scenă, interpretând un bețiv în piesa Iorgu de la Sagadura sau Nepotul Salba Dracului. Ați povestit că la finalul reprezentației toți copiii au fost felicitați de părinți, dar nu și dumneavoastră. Vă citez. Tata nu a venit pe scenă. A venit în cabină, m-a prins de umăr și m-a întrebat dacă am băut și cum de eram așa beat. I-am spus că nu am băut, am jucat teatru. De-a lungul carierei ați interpretat de mai multe ori rolul bețivului și de fiecare dată v-ați bucurat de un real succes, astfel că nu puțin s-au întrebat dacă dumneavoastră nu cumva chiar urcați beat pe scenă. Recent, după ce medicii v-au pus în vedere să nu mai consumați alcool, ați vorbit cu nostalgie despre felul în care vinul trebuie băut și ați spus așa: vinul nu trebuie niciodată băut singur și simplu. Trebuie băut șpriț și vorbit. Adică să mai ai 2-3 coechipieri la vinul ăla și să stai să-l vorbești. Urmează întrebarea. Ce ați povestit ultima dată la un pahar de vin? Mi-este foarte greu să-mi aduc aminte. La un pahar de vin se vorbesc fel de subiecte. Cele mai multe, la mine, eu dacă am băut un pahar de vin și așa vorbesc 48 de ore din 24, că asta mi-e felul. Dacă beau și un pahar de vin, nu mai ai loc să mai faci o pauză și să zici, bă, zic, vreau să zic și eu ceva.
eu sunt în mijlocul atenției, eu debitez orice, la șprițar, să mă numesc șprițar, și nu pot să zic că nu mi-a plăcut șprițul, fuga de idei există, este a vinului. Acum îți spui ceva și îți fuge mintea și dai în altceva, spre amuzamentul celor de la masă, văzându-i că râd, cum spun eu, românește, că și arată fasolea, vă dați seama că atunci mai puneam un pahar de vin ca să-i văd râzând. Și nu mai aduc aminte ce am discutat. Dar de atât de mult timp nu ați mai băut un pahar cu vin? Ce anume? De atât de mult timp nu ați mai băut un pahar cu vin? 13 ani. Sunt de când nu am băut un pahar de vin. Și nu numai un pahar de vin, de niciun fel de băutură. Bine, mulțumesc. Continuăm. Mergem cu prima întrebare roșie. Vă citez. Stres, oboseală, mese neregulate, multe nopți pierdute. Am lucrat 11 ani în baruri de noapte. Acele nopți nu se recuperează, ci se adună în timp și răbufnesc când nu te aștepți. În decembrie 2012 ați suferit un preinfarct și ați fost salvat în ultima clipă, după ce medicii v-au montat 3 stenturi. Aveați 60 de ani și ați crezut că pe scena vieții ați jucat actul final. Vă citez din nou. Șansele mele erau mici. Nu credeam că o să mai trăiesc. Așa că am început să mă gândesc la moarte. Mi-am căutat loc de beci, coșul și vorbeam deja de pomană. A fost cumplit. Nu mă gândeam că îmi mai revin. M-a iubit Dumnezeu, m-a scos din ghearele morții. Urmează întrebarea roșie. De câte ori v-a scos Dumnezeu din ghearele morții? Păi, ultima oară, acum 3 săptămâni, când mi s-au mai montat 2 stenturi, în total am 9, plus un defibrilator. Am făcut 3 infarcturi. Deci dacă sunt să le calculăm, să le punem, să le adunăm, să le punem una lângă alta, m-a iubit enorm de mult și mă iubește. Probabil că genul ăsta de oameni cum sunt eu, sunt iubiți de Dumnezeu sau au Dumnezeul lor. Îi mulțumesc și mă înclin în fața lui, chiar dacă nici o făptură omenească nu l-a văzut. Îi mulțumesc. Și eu vă mulțumesc. Continuăm. Ați mărturisit că în cele mai grele momente din viață ați încercat să vă ridicați singur moralul și să găsiți amuzament în orice, inclusiv atunci când vă aflați în spital. Pentru că în sala de operație trebuia să stați treaz, fiind sub anestezie parțială, ați început să spuneți bancuri și chiar ați compus pe loc o poezie ale cărei versuri sună așa. Eu sunt frumos cum a visat măicuța mea odată, din spuma mării întrupat în gândul ei de fată, dar dumneaei s-a încurcat de mult la techirghiol cu tatăl meu pe atunci beat și în cură de nămol. Și am ieșit după soroc, creol în toate cele, dar am organele la loc și anexele la ele. Urmează întrebarea. V-au aplaudat medicii pe masa de operație? Nu că mă aplaudau, mă rugau să tac, pentru că nu pot să-și mai facă treaba cum trebuie și în a pune un stent este foarte, foarte dificil. Trebuie o mână de aur și concentrarea lor este maximă. Să intri pe artere, pe vene și ajungi în inimă. Iar eu, zăpăug, priveam în partea stângă, este plasma unde vezi exact operația, exact ceea ce se întâmplă. Intervenție, că nu este o operație, o intervenție chirurgicală. Și mă amuzam și chiar le spuneam, mi-ați ajuns la inimă. Vă iubesc încât mi-ați ajuns la inimă. Și ei ziceau să mai tac din gură. Și eu le-am spus, păi voi mi-ați spus înainte de operație să nu tac, să vorbesc ca să știți că sunt bine. Da, dar vorbești prea mult.
Finalează vie de viață și m-a întrebat eu de tăcut când tac. Și ce le-ați răspuns? Le-am spus, nu cred că mi-aduc aminte când am tăcut ultima oară. Bine, mulțumesc, continuăm. Erați în clasa a șasea când Luminița, colega dumneavoastră cu codițe și despre care spuneați că avea o privire nimicitoare, a făcut ca inima dumneavoastră să o ia la trap pentru prima dată. I-ați scris o poezie, dar bilețelul a ajuns la tatăl fetei, iar vestea la urechile tatălui dumneavoastră, care v-a tras o chelfăneală serioasă. Câțiva ani mai târziu, cea care v-a făcut bărbat a fost profesoara de desen cu care făceați meditații. Vă citez. Eu aveam 15 ani. M-am cam grăbit, dar am avut și cu cine. Profa de desen, o blondă mișto. Ca artist, ați stârnit pasiuni în rândul femeilor și v-ați atras invidia bărbaților. La un moment dat, chiar ați avut palpitații după ce ați fost amenințat de un individ gelos pe faptul că dumneavoastră și iubita lui erați prieteni pe o rețea de socializare. Vreau să știu care a fost cel mai nebunesc gest pe care l-ați făcut din amor. Urmează întrebarea. Câte palpitații v-au dat femeile? Nu le mai știu numărul, enorm de multe. Femeia este cel mai frumos dar pe care ni l-a oferit Dumnezeu. Fără dumneavoastră femeile, nu am fi însemnat nimic noi bărbați. Am iubit femeia și iubesc în continuare. Să spun așa, mai amuzant, și la 70 de ani ai mei, pe care nu îi calculez decât ca o simplă cifră, mulțumesc, întorc capul ca un girofar de poliție, de pe mașina de poliție, după câte o femeiușcă care trece pe lângă mine, câte o domnșoară. Și mi s-a întâmplat să văd de departe venind și am ochit-o, am zis, buf, trebuie să o văd, o savurez, pur și simplu savurez. Și când a ajuns în dreptul meu, s-a uitat la mine, a zâmbit și mi-a zis, să rămână Nenejan. Atunci am realizat că e dezastru, că nu mai are sens dacă am ajuns să rămână Nenea Jean și eu mă uit după ea, ar trebui dracu să mă las de profesia asta, dar nu pot. Mulțumesc. Sunt incurabil. Mulțumesc. Rămânem la acest subiect. Vă citez. Dacă nu există puțină sălbăticie în dragoste și puțin romantism în sex, riști să rămâi singur în pat. Dacă astăzi unii bărbați se plâng de singurătate în ciuda fizicului atrăgător sau mulți dintre cei potenți financiar încearcă să atragă atenția sexului frumos cu cadouri scumpe, dumneavoastră ați mărturisit că v-a fost întotdeauna foarte ușor să cuceriți femeile. Ați spus așa. Pe mine nu m-a costat nimic să fiu cu cineva. Eu spuneam un banc și gata. Fata pica în mrejele mele. Urmează întrebarea. Care este bancul dumneavoastră de agățat? Nu există un singur banc. Ci felul meu de a fi, de a spune bancurile. Nu neapărat femeia se uită la tine pentru că ai portofelul plin. Nu neapărat femeia se uită la tine că ai 1,90 m sau 1,60 m sau că ai mușchii, știu eu, ca Stallone. Nu. Femeia te admiră prin inteligența pe care o ai. Cer scuze, vreau să nu se înțeleagă că nu sunt modest, dar se uită la inteligența ta, la felul tău de a fi. Sunt foarte multe feluri de a atrage o femeie. De exemplu, amuzamentul câștigă mult mai mult în fața banilor pe care îi ofer la masă, la un restaurant. Mi s-a întâmplat să merg cu florile
și de momentul respectiv, de trăirea momentului respectiv cu cea pe care de-abia o întâlneam, era pentru prima oară, în loc să mă duc la ea, m-am dus la alta și am dat florile. Și mi-a zis, mulțumesc mult, dar poate să supără soțul, să cereți voie. Și am rămas blocat. Soțul, da, păi nu trebuia să ne întâlnim? Și mi-a zis, cu mine? Și m-am trezit cu domnșoara care a venit și mi-a zis, pe mine trebuia să vin, să mă pup și să-mi dai florile. Aoleu, iartă-mă dacă nu te-am cunoscut. Dar mi s-a întâmplat de multe ori. Super. De multe ori. Mulțumesc. Continuăm. Proveniți dintr-o familie cu 4 copii și, așa cum se obișnuia pe vremuri, v-ați crescut unul pe celălalt. Ați învățat să gătiți de nevoie, trăgând cu ochiul la tatăl dumneavoastră, înzestrat cu un talent deosebit în arta culinară. Ca adulți, dumneavoastră vă mândriți cu priceperea în bucătărie. Vă citez. Am avut o iubită care, când găteam, îmi spunea că fac farmece. Aveam și părul lung și, cum am eu nasul puțin coroiat, semănam cu vrăjitoarea din pădure care prepara licor ori la ceaun. Aș vrea să-mi spuneți când le-ați gătit ultima dată fraților dumneavoastră și dacă și ei apreciază mâncărurile cu care dumneavoastră reușiți să le fermecați pe doamne. Urmează întrebarea. Apelați des la vrăjeală? Vrăjeală mi se pare că este un cuvânt caracteristic. Nu am vrăjit niciodată pe nimeni. Am față de vrăjitoare, dar nu am vrăjit niciodată pe nimeni, ci nu pot să spun, să mă pronunț nici că m-am folosit. Nu, este un har de la Dumnezeu. Am glumit, am râs, am complimentat, iar faptul că cam orice s-a întâmplat, am luat în derâdere. Foarte greu și rar se poate vorbi serios cu mine. Asta nu înseamnă că eu nu sunt un om serios. Dar vremurile sunt cum sunt, au fost cum au fost și să mai pui și tu seriozitate și să stai să-ți frămânți și să-ți topești, să-ți tocești mintea gândind către ce se întâmplă, mai bine te amuzi și traversezi mult mai ușor situația respectivă. Iar vis-a-vis de gătit, fraților mei nu le-am mai gătit de enorm de mult timp, că am o vârstă, dar prietenelor cu dragă inimă. Și îmi spunea chiar una din ele că nu gătesc, fac farmece. Și păceam mese acasă, găteam zdravân și invitam la masă în fiecare sâmbătă. Ce vă este cel mai bine? Orice fel de mâncare, dacă nu pui suflet, nu iese cum trebuie. Mulțumesc. Continuăm, rămânem aici. Dacă astăzi a fi vegetarian este la modă, dumneavoastră ați adoptat acest stil alimentar cu mulți ani în urmă, după o toxi-infecție cauzată de mâncarea la conservă. În prezent, din cauza problemelor de sănătate, ați fost obligat să vă schimbați din nou regimul alimentar. Vă citez. De când m-am operat, sunt nevoit să mănânc carne de 2 ori pe săptămână, dar e cumplit. Mi-e scârbă de ea. La începutul anului 2023, Uniunea Europeană a aprobat ca aliment făina de greieri, despre care specialiștii afirmă că este o proteină completă, conținând de 3 ori mai mulți aminoacizi esențiali decât carnea de vită și, prin urmare, ar putea fi o variantă pentru problemele dumneavoastră de dietă. Urmează întrebarea. Ați înlocui friptura cu făina de greieri? Am un răspuns care a răsunat în felul următor. Sunt eu sonat, dar nu chiar atât de rău. Nu. Nu. Mănânc carnea. Am fost nevoit să o mănânc și o consum,
pentru că am nevoie de proteină. Țin un regim, dar asta nu înseamnă că nu mănânc carne. Ajung să mănânc greieri, nu trebuie decât viză pentru Congo sau știu eu undeva Nigeria și merg acolo și mănânc cu frații mei greieri cât cuprinde. Nu, nu. Nu mă interesează așa ceva. E amuzant. Mulțumesc. Săracul greiere. Mergem mai departe. Mulțumesc. Continuăm. Timp de 3 ani ați urmat arte plastice la Liceul Nicolae Toniță, iar în 2014 ați dezvăluit că în timpul liber vă plăcea să pictați. Vă citez. Ultimul meu desen a fost un cal pe care l-am făcut pentru o prietenă. Dar ultimul meu tablou, pictură, nu grafică, l-am făcut în urmă cu 10 ani. Gândeam că pot deschide o expoziție. Din păcate, nu există informații că visul dumneavoastră s-ar fi materializat. Vreau să știu ce rol mai joacă pictura în existența dumneavoastră? Urmează întrebarea. În ce culori v-ați picta viața? În culori vii. În culori calde, cum se numesc în pictură. Culori calde. Nu iubesc culorile reci, exact ca și oamenii care sunt reci. Îi simt imediat. Nu îmi plac oamenii reci, îmi plac oamenii calzi, oamenii cu suflet, oamenii care pun suflet în tot ceea ce fac, oamenii care se bucură când te văd, oamenii care când te strâng în brațe, te strâng cu plăcerea revederii. La fel și în pictură. Imaginația a ochilor minții este terminația pensulei. Așa cum vezi, așa pictezi. Iubesc caii foarte mult, enorm de mult, caii și delfinii, enorm de mult. Și ultimul tablou, chiar sunt 4 cai care galopează, dar niște cai. Îmi pare rău că nu pot să vă arăt tabloul. Un tablou la 1,5 metri pe 1 metru înălțime și încă nu l-am terminat. S-a întâmplat o ruptură. Nu mai am avut chemare către pensulă, către... Am șevalete, am de toate, dar nu am mai lucrat. Oboseam foarte repede și era greu. Dar timpul nu este pierdut. Niciodată. Am o vorbă. Zilele nu se întorc niciodată. Mulțumesc. Continuăm. Ați afirmat că ați urmat cursurile Institutului de Artă Teatrală și Cinematografică Ion Luca Caragiale. Nu știm în ce an ați absolvit, însă ați mărturisit că profesorul dumneavoastră, Dem Rădulescu, pe care l-ați numit gigantul maestru, v-a spus așa. Băi băiatule, du-te pe scenă și câștigă bani pentru că ai talentul în sânge. I-ați urmat îndemnul și ați ajuns unul dintre cei mai apreciați comedianți. Urmează întrebarea. Ce ați învățat de la Dem Rădulescu? Enorm de multe. Nu pot explica ce am învățat și cât am învățat de la Dem Rădulescu, de la Bibanu, cum îi spuneam. Eu îi spuneam Bibule și nu numai eu, și cei care erau apropiați și le accepta. Am învățat enorm de multe. Enorm de multe, printre care cele legate de viață. Deci îmi spunea la genul nu încerca să aduci scena în viața de zi cu zi. Pe scenă ești actorul Jean Paler. În viața de zi cu zi, ești omul Jean Paler. Lucru care nu a fost de acord niciodată cu mine. Pentru că eu, așa mi-e felul.
Eu cum sunt pe scenă, așa sunt și în viața de zi cu zi. N-am cum să fiu două, nu sunt duplicitar. Nu sunt două persoane, sunt una singură. Și îi spuneam, bă, tu când te uiți la mine, Bibule, câți vezi? Doi sau unu? Și el mă alinta la genul Baragladină. Așa îmi zicea, Baragladină. Să dea dracu dacă vreodată am putut să-ți răspund la întrebările pe care mi le pui. Mi-e dor de el, cum mi-e dor de toți cei care nu mai sunt. Mulțumesc. Continuăm. Ați debutat în 1976 pe scena Teatrului de Vară Herăstrău în spectacolul Rapsodii de Primăvară, unde ați jucat alături de Nae Lăzărescu, Demrădulescu, Stella Popescu și Vasilica Tastaman. Din 1982 până în 1985 ați participat la festivalul umoristic Constantin Tănase și ați obținut 3 ani la rând marele premiu la secțiunea Monolog. În 1985 ați început colaborarea cu Televiziunea Română, iar 3 ani mai târziu v-ați angajat la Teatrul Constantin Tănase din Capitală. Acolo a susținut spectacole cu Casa Închisă. În vreme ce actorul Marin Moraru a spus așa, Jean Paler nu spune bancuri, le pictează. Dumneavoastră ați mărturisit că unii dintre cei mai mari actori ai epocii nu v-au fost doar colegi, ci chiar o a doua familie. Urmează întrebarea, cât timp v-a fost Teatrul Constantin Tănase casă? Nu numai Teatrul Constantin Tănase, ci toate scenele pe care am jucat și actorii lângă care am jucat pe scenă au fost familia mea. Spectacolele se țineau la Teatrul Atanase în timpul săptămânii câte 2-3 zile. La rând aveam spectacole. Eram trei formule de joc la Teatrul Constantin Tănase și aveam între ele liberul pe care îl aveam, îl transformam și într-un bănuț de buzunar, făcând turneele în țară. Am jucat cu absolut toți greucenii teatrului de revistă al României și nu numai. Fiecare turneu în parte, cei care erau pe afiș cu mine, erau familia mea. S-a întâmplat de enorm de multe ori, nu exagerez, ca în clipa când se făcea afișul, impresarul să sune fiecare actor în parte sau artist să-l numesc, orică era cântărețe populară de ușoară sau actor de revistă, și să spună, am turneu în perioada de pot să vii sau nu? Da, deja în palerie? Da. Merg. Și îmi spunea, toată lumea zice de tine, dacă ești. Te-am luat peste tot și te iau. Și uite așa, au fost familia mea. Și duc dorul familiei pentru că nu mai e. Mulțumesc. Continuăm. În 2017, presa a scris despre problemele noastre de sănătate și despre situația financiară dificilă în care vă aflați. Vestea că Alexandru Arșinel, din poziția de atunci de director al Teatrului Constantin Tănase, își dorea să vă ia colaborator, v-a adus o rază de speranță. Alexandru Arșinel s-a răzgândit însă rapid, îl citez, nu cred că Jean se poate angaja ferm undeva și să poată să presteze mereu. El merge pe alte gajuri mai bune. Salariul la teatrul nostru este mic, trebuie să respecti un anumit program, iar el este solicitat și în alte părți. La aflarea veștii, dezamăgit, ați spus așa, nu mă așteptam ca maestrul Arșinel să-mi dea o replică atât de usturătoare, m-am întristat amarnic, eram convins că îmi va întinde o mână de ajutor. Alexandru Arșinel s-a stins în anul 2022, vreau să știu cine v-a dat, ultima oară, o mână de ajutor. Urmează întrebarea, i-ați purtat pică lui Alexandru Arșinel? Doamne ferește, lui Sandu, pentru că așa îi spuneam Sandu, lui Sandu niciodată, lui Stella, nimănui, absolut nimănui. Nu sunt un om care port pică și ranchiun. Nu mi-au plăcut
sentimentul ăsta de a purta rancun cuiva nu mi-aparține. Aparține probabil altora, dar nu mie. M-a întristat că a spus lucrul ăsta, dar m-a întristat doar 30%, să vorbesc procentual, pentru că 70% avea dreptate. Nu m-am ținut de Teatru Constantin Tănase, cu toate că ei au tras permanent de mine, alergând după bani, să fac bani. Și având atât de mult de treabă peste tot, spunea Marinuș Muraru, să citez o chestie, el nu ia bani ca noi, el ciugule. Adică el are un pumn de grăunțe, asta e harta României, le aruncă și unde cad grăunțele se duce și ciugule în fiecare zi. Noi ciugulim o dată și după aceea mai așteptăm până ne mai sună cineva să mergem. Pe când ăsta în fiecare zi ciugule. Și așa a fost, am tot ciugulit. Sunt tot ciugulitoare. Mulțumesc, continuăm. Ați practicat 11 ani atletism de performanță și ați fost timp de 5 ani aripă stângă la rugby, sport la care ați fost nevoiți să renunțați după ce v-ați ales cu mai multe coaste rupte. Peste ani, din cauza problemelor cardiace, ați fost nevoiți să renunțați și la schiuri și patine, însă în 2022 spuneați așa: vara mă dau cu rolele. Și atunci chiar par un uriaș, am 1,90 m, iar cocoțat pe patine ajung la 2 metri. Surprinzător a fost însă faptul că ați sărit cu parașuta. Vă citez: am făcut parașutism la Buzău, la Bobocu. Când m-am ridicat la 4.000 de metri, am zis: Doamne, ce adânc e pământul ăsta. Am 36 de sărituri la activ, dintre care 17 pe timp de noapte. Vreau să știu dacă v-a fost vreodată teamă că nu o să vi se deschidă parașuta. Urmează întrebarea? Da. Câte emoții v-a dat parașuta? Ca să vă răspund în felul meu tipic, Jean Valer, iubesc parașutele. Nu mi-au dat emoții niciodată parașutele. Acum se poate subînțelege cuvintele limbii române, sunt atât de multe și au atât de multe sensuri, încât nu știi pe care să le asculți și să le înțelegi. Nu. Primul salt cu parașuta a fost fără să vreau eu. Mi-a dat comandantul de echipă un bocanc în inversul feței. Vreo 2 săptămâni de zile n-am putut dormi decât pe burtă. Saltul ăla n-am înțeluit până când voi pleca după lumea asta. Al doilea este un pic mai greu, al treilea mai ușor, după aceea te obișnuiești. Păcat că a fost foarte puțin, deja prinsese gustul. Mulțumesc. Continuăm. În timp ce unii invitați aici, la 40 de întrebări, au povestit zâmbind peripețiile din perioada în care au fost militari, pentru dumneavoastră, armata reprezintă un episod înfiorător. V-ați numărat printre soldații care au fost trimiși să muncească cot la cot cu pușcăria și pe Transfăgărășan, drumul care străbate cei mai înalți munți din România și care a constituit una dintre ambițiile fostului dictator Nicolae Ceaușescu. Șoseaua a fost finalizată în 1974, la 4 ani de la începerea lucrărilor, însă construcția ei a luat mai multe vieți omenești, 6 dintre camarazi murind chiar sub privirile dumneavoastră. Ați povestit așa: un an și 3 luni am muncit pentru Transfăgărășan. Stăteam prins în cordelină la 80 de metri, puneam dinamită, apoi aveam la dispoziție doar câteva secunde să mă ascund ca să nu fiu îngropat de viu. Urmează întrebarea: cât de aproape ați fost de moarte în armată? De foarte multe ori. Nu știu, și nu pot enumera, dar de câte ori și când, de foarte multe ori. Iar faptul că mi-am pierdut prietenii și
Nimeni nu a scris de tragedia de acolo și astăzi cei din zilele de astăzi se laudă cu acel drum, neștiind câte vieți s-au pierdut acolo. A fost cumplit, cumplit. Distanța între noi și cei de la penitenciar, de la, să vorbesc ca în cartier, la pușcărie, era de nici 10 metri. Între noi fiind un milițian cu arma, care stătea și păzea, ce să păzească, nu știu. Că munceam cot la cot, mâncam aceeași mâncare la gamelă, la... A fost cumplit. Foarte mult timp m-a marcat pierderea prietenilor mei și culmea culmilor cu 9 zile înainte de a ne lăsa la vatră. S-a surpat șoseaua cu ei, cu mașină, cu tot, cu... S-au dus în râpă, în lacul Vidraru. Nu au scris nicăieri și nici în ziua de astăzi nu se discută de acel drum, câte vieți a luat. Mulțumesc. E trist și îmi pare rău că vreau să fie altfel și întrebările, adică nu vreau să fiu trist. Mulțumesc. Eu mulțumesc. Rămânem la acest subiect, mergem cu o întrebare roșie. Munca pe Transfăgărășan a fost un chin, dar foamea și frigul v-au chinuit și mai mult. Vă citez. În fiecare zi primeam orez, iar la 2 zile mazăre. Carnea nu exista. Ceaiul era o apă colorată. Făceam căldură în camerele improvizate cu ajutorul unor butoaie sparte. Lemnul era înghețat. A slăbit atunci 30 de kilograme, astfel că la 1,90 m cântăreați doar 53 de kilograme, iar colegii v-au poreclit aracul. Mai mult, ați povestit că nu ați fost cutit nici de boli de piele sau de păduchi, motiv pentru care la eliberare ați fost ras în cap, la fel ca foștii dumneavoastră tovarăși de muncă. În aceste condiții nu e de mirare că nici măcar tatăl dumneavoastră nu v-a recunoscut. Vă citesc din nou. După ce am scăpat de iadul de pe Transfăgărășan, am venit acasă. Tata uda niște trandafiri. M-a întrebat pe cine caut. Transfăgărășanul este astăzi inclus în topul celor mai spectaculoase drumuri din lume, însă pentru dumneavoastră a rămas drumul durerii și al lacrimilor și ați mărturisit că nu v-ați mai întors niciodată acolo. Urmează întrebarea roșie. Mai aveți coșmaruri cu iadul de pe Transfăgărășan? Nu. Sunt foarte mulți ani de atunci. 1970-1973. Dar atunci ați avut coșmaruri? Nu aveam coșmaruri. Au fost coșmari... nu este cuvântul potrivit. Eram speriate ce se întâmplă acolo. De exemplu... stăteam în niște dormitoare făcute din placaj. Râșii, animalele râșii, umbleau pe dormitoare și veneau la mâncare, la resturile de mâncare, care erau prea puține, pentru că mâncarea era puțină de felul ei. Dormeam într-un singur dormitor 80 de soldați. 80 de soldați. Realizați ce înseamnă 80 de soldați? Și o sobă, 2 butoaie de 200 de litri de aia de motorină. În alea făceam focul. Dormeam îmbrăcați, încălțați, din care cauză am făcut păduchi. Ne-am umplut de păduchi toți. Ne-au ras pe piept, pe tot, pe unde aveam păr. Unde eram filoși, ne-au ras de tot și ne-au dat cu DTT. Și am făcut boli de piele. Am făcut eczeme. Deci n-a fost... ceva plăcut. Nu. Nu vreau să mă gândesc către acolo. A fost cândva de mult. Problema este astăzi ce fac. Astăzi sunt la o emisiune minunată. Vă mulțumesc. Continuăm. Mergem mai departe și mergem tot cu o întrebare roșie.
În 1977 v-ați numărat printre salvatorii voluntari după cutremurul de 7,4 grade care a pus la pământ mai multe clădiri din București și a luat 1570 de vieți, vă citez. Totul mirosea a moarte. Am găsit mâini, picioare, trupuri dezmembrate. Îmi amintesc că am băgat 10 de morți în saci. În februarie 2023, după cutremurul cu magnitudinea de 7,8 care a zguduit Turcia și vestul Siriei, ați spus așa: eu mă așez sub tocul ușii, sunt convins că este locul cel mai stabil, stau acolo și aștept, cum o vrea Dumnezeu. Ținând cont de imaginile sumbre care rămân în urma cutremurilor de mare magnitudine și de ceea ce dumneavoastră ați văzut la 25 de ani ca salvator de sub dărâmături, urmează întrebarea roșie. V-ați îndoit de existența lui Dumnezeu la cutremurul din 77? Nici nu am vrut să mai aud de el. La câte am văzut și ce am văzut și ce am trăit. Am muncit cot la cot cu mai mulți tovarăși, să îi numesc așa cum se numeau la vremea aceea, în Poenarul Bordea, în spatele restaurantului Bucur, a căzut un bloc total. Acolo a muncit enorm de mult, încercând să salvăm vieți. Ce am văzut și ce am trăit acolo, nu-mi doresc și nu doresc niciunuia de pe această planetă să trăiască și să mai prindă ceva de genul cel care a trecut și a fost în 77. Este cumplit. Este foarte greu să-ți vezi semenii că nu mai sunt și să-i scoți din ei bucăți, crezând că poate reușești să-l salvezi. Nu. Am mers voluntar când s-a dat pe posturile de radio cine poate să ajute, să... Nici n-am comentat, am plecat de acasă și direct la treabă. Nu pot să nu sari să-ți ajut semenul. În ziua de astăzi mai greu. În ziua de astăzi mai greu. Mulțumesc. Continuăm. În regimul comunist, părul lung la bărbați era asociat cu decadența occidentală sau fenomenul hippie și constituia un semn de rebeliune împotriva sistemului. Prin urmare, cei prinși de miliție purtând plete erau imediat tunși. Bineînțeles, nici dumneavoastră nu ați făcut excepție. Vă citez. M-au băgat în dubă, m-au dus la frizer și m-au tuns cu potecă pe mijloc de parcă urma să treacă un tractor. Ați fost nevoit să mergeți la alt frizer care să vă tundă periuță. După 2-3 ani, când părul a ajuns din nou la lungimea dorită de dumneavoastră, îl strângeați în coadă și îl ascundeați sub gulerul gecii. Artiștii beneficiau totuși de clemență dacă aveau o adeverință care să ateste că părul lung era o necesitate pentru rolul pe care îl interpretau pe scenă sau în film. Vreau să știu dacă dumneavoastră ați căpătat vreodată adeverința de purtat plete. Urmează întrebarea. Cine v-a scos primii peri albi? Viața. Viața mi-a scos peri albi. Este frumoasă, este extraordinară. E minunată să știi să o trăiești. Numai că la fel ca un bloc cu N trepte, la fel este e și viața. Urcă și coboară. Zile calde, zile reci, zile ploioase, zile cu soare, le traversăm. Vis-a-vis de părul lung, nu numai o dată am fost tuns, cărare pe mijloc, în bătaie de joc, ne băgau în prima frizerie și zicea, fă-i o cărare, că îi stă bine cu cărare pe mijloc. Și băgau mașina de tuns, că nu existau mașini electrice, băga mașina de tuns și îmi făcea de la frunte și până la ceafă, dar părul fiind cum îl aveți dumneavoastră, fiind lung, venea cu cărare pe mijloc.
Și mergeam pe la diversi frizerii care se repare. Ce se repare? Că eram până la piele, adică tuns. Și îi spuneam, tunde-mă de rog, mă tundea de rog. La un moment dat am zis, dar de ce să mă mai tund? Am să umblu așa. Și umblam cu cărarea aia pe mijloc. Și îmi spuneau, Nelu, cărare. Așa era pe reclamea, Nelu, cărare. Mulțumesc, am notat. Continuăm. În comunism ați participat, ca toată lumea, la manifestări patriotice și ați povestit cum s-au desfășurat pregătirile pentru o paradă care a avut loc în anii 80 sub conducerea jurnalistului Mihai Tatulici. Vă citez. Făceai repetiții de dimineață până noaptea și îți dădea câte o sticlă de apă și o eugenie, plus câte o castană dacă țineai steagul strâmb. Mihai Tatulici ne înjura și ne beștelea. Chiar dacă l-ați ironizat pe actorul Andrei Duban, care la 6 ani recita fără greșeală poezii închinate dictatorului, singura dată când dumneavoastră a trebuit să recitați o strofă patriotică, cu toată experiența de scenă, ați greșit un cuvânt. Mult timp după aceea, v-ați temut că veți fi arestat. Nu ați ajuns într-o celulă, însă a fost retras atestatul de liber profesionist. Vă citesc din nou. După un an, prin mici relații, am reușit să-mi reiau activitatea și să reîncep să fac niște bănuți cu brigăzile. Urmează întrebarea. Când ați folosit ultima dată o pilă? O pilă? La vremea aceea nu se numea o pilă, ci cunoștință. Foarte rar. Foarte rar și, să fiu sincer, pentru mine enorm de rar. Pentru alții, da. Am sărit în ajutorul altora folosindu-mă de cunoștințele pe care le-am avut și le am încă. Iar la vremea aceea, că mi-ați adus aminte, dar m-au pus să spun, eu comedian fiind și luând peste picior orice fel de întâmplare și orice fel de lucru, mă amuza și scoteam câte o poveste zăpăugă la care se distra și un surdomut se amuza măcar din gesturile mele, m-au pus să spun poezii serioase, patriotice. Și suna în felul următor, mi-aduc aminte ca așa cum, că Ceaușescu, el, a plantat se făcuse polivalenta. El a pus prima cărămidă la temelia polivalentei și tot el a plantat primii pomi în parcul polivalentei. Și de jur împrejurul polivalentei sunt blocuri unde erau ofițerii, staful de securitate al lui Ceaușescu. Și eu de emoție mi s-a uscat gura și în loc de primii pomi, am zis primii boi. Boi. Și în microfon s-a auzit boi. El a plantat primii boi în parcul Tineretului. Și mi-au retras atestatul. I-am făcut pe aia boi. De fapt, aveam dreptate. Mulțumesc. Continuăm. În decembrie 1989, imediat după izbucnirea Revoluției, ați ajuns la secție, după ce în timpul unei razii, oamenii legii au descoperit că aveați la dumneavoastră 3 legitimații diferite de la mai multe brigăzi artistice. Vă citez. Pe atunci nu aveai voie cu atâtea. La Poliția Capitalei am mâncat o bătaie soră cu moartea. Acum râd, dar ce mi-am mai luat-o? Țin minte că tipul care dădea în mine avea un bocanc foarte mare. Urmează întrebarea. V-ați petrecut Revoluția în arest? Da, noaptea la orele 1:30 noaptea m-au luat de pe strada Regina Elisabeta. Eram foarte mult și la capătul străzii 2 mașini de salvare, 2 TV-uri de salvare cu ușile deschise
Și poliția, miliția ne alerga din spate. Și am intrat în dubele respective, în salvări, dar erau dubele miliției, i-am intrat fără să ne bage nimeni, când n-aveai pe unde să treci. Și am intrat în dube și am ajuns la miliția capitalei și se întâmpla ca în perioada aceea, fiind bilanțul, se termina anul, se făcea bilanț. Și trebuia să-mi iau banii, că eram instructor de brigăți artistice, textier de brigăți artistice. Aveam vreo 11 întreprinderi, câștigam foarte bine. Și nu puteau să ți se ofere banii decât având o funcție în întreprinderea respectivă. Și fictiv eram în locul cuiva, un nume, Gheorghe Vasile, deci nu era numele meu, tehnician. Sau exista și chiar numele meu, Paler Ioan, muncitor la țesător. Sau... Și aveam toate legitimațiile pentru că trebuia să merg să-mi iau banii. Și când m-au buzunărit și au scos tot, că ne-au dezbrăcat și ne-au lăsat doar în chiloți, au scos legitimații, mi-au scos tot din buzunare, au dat de malderul de legitimații. Și mi-a zis, tu cu ce te ocupi? Și în culmea că eram, timp. Da, eram îmbrăcat în costum de piele, exact cum erau toți cei care pierdă din timp, pot să continui, nu. V-am dat timp, așa că da, vă rog. Eram îmbrăcat în costum de piele și se anunțau pe posturile de televiziune și de radio că adevărații criminali și cei care au venit din afară să răstoarne guvernul sunt îmbrăcați în piele, au plete, bărbi și exact mă încadram perfect. Și am luat bătaie, mi-a dat ăla cu bocan cu fluierul piciorului, nici un zic ăsta, Ion Voicu, sau cum îl cheamă, care cântă la fluier, cred că nu știe să cânte la fluier, cum mi-a cântat ăla la fluierele picioarelor. Am luat o bătaie cumplită, pentru că nu puteam să motivez de unde am atâtea legitimații. Le explicam că sunt instructori de brigăzi artistice, dar în mintea lor nu exista așa ceva. Da. Eram un criminal. Mulțumesc. Continuăm. Nu multă lume știe că meseria dumneavoastră de bază a fost cea de bijutier. Ați povestit că era o muncă minuțioasă, dar foarte bine remunerată. Vă citez. M-am jucat cu pietrele prețioase, așa cum v-ați jucat voi cu lingurițele de ceai. Eu m-am jucat cu diamante, smaralde, safire și lista rămâne deschisă. În paralel, în măsura în care timpul vă permitea, urcați din când în când și pe scenă. La 27 de ani ați renunțat la meseria de bijutier și v-ați dorit să fiți dumneavoastră cel care strălucește continuu în fața publicului. Vreau să știu dacă, cel puțin la început, v-a fost mai greu să șlefuiți glumele decât diamantele. Urmează întrebarea. De ce ați dat diamantele reale pentru perlele de pe scenă? Și meseria de bijutier pe care am practicat-o, cu o mare plăcere, este o artă și teatrul este artă. Deci nu am schimbat în artă nimic decât numai felul și sensul artei. Am schimbat profesia de artist, să numesc în ghilimele plastic, prelucător de metale prețioase, în profesia de comediant. Nu mi-a părut rău nicio clipă, contrar faptului că se plătea foarte bine, numai că satisfacția sufletească nu era aceeași. Mă simțeam închis. Nu eram eu. Eu sunt genul omului care iubesc omul de lângă mine. Că-l cunosc, că nu-l cunosc, eu iubesc omul. Și îmi place să vorbesc, să-l văd râzând, să, pe unde trec, să semăn râsul. Îmi place la culme. Și
acolo era totul închis, erai tu cu tine, cu gândurile, cu imaginația, cum să faci inelul, verighetele, etc., bijuterii, broșe și mai departe. Era prea multă liniște. Prea multă. Mă înspăimântă liniștea? Nu mă înspăimântă, dar nu-mi cade bine. Nu mi-aparține, nu e a mea. Nu. Nu mi-aparține. Nici nu mă interesează. Și când sunt singur, găsesc ceva să vorbesc cu mine. Și sunt foarte plictisitor. Vorbesc mult. Bine, mulțumesc. Mergem cu o întrebare roșie. Înainte de 1990, după defilările de 1 mai la care erați nevoit să participați, plecați pe litoral, unde susțineați spectacole până în septembrie. În acea perioadă, pentru dumneavoastră, cheltuielile nu erau deloc mari. Ați povestit că mâncați în fiecare dimineață un corn și două iaurturi, iar seara luați masa în barurile unde vă susțineați programele artistice. Mai mult, pentru că adesea încheiați spectacolele în zori, pe la 4-5 dimineața, alegeați să nu mai plătiți cazarea la hotel, ci dormeați direct pe un prosop, pe nisip. Urmează întrebarea roșie. Câți ani ați dormit sub cerul liber? Asta mi-a trecut prin minte că ar urma ca întrebare. Să fiu cinstit, habar nu am. Nu mai știu. Dar am dormit la greu. Mi s-a întâmplat să fie furtună de nisip, să fie furtună și normal a luat vântul tot nisipul, m-a îngropat în nisip. Și dormind pe partea stângă, eram acoperit încât am avut șansa și norocul să nu mă acopere total, să mor sufocat. Și m-am trezit și nu știam cine stă pe mine, dar pe mine erau 10 roabe de nisip. Și m-am ridicat, m-am scuturat, eram singur pe plajă. Dați. Singurul supraviețuitor. Eram bronzat numai pe spate. Mi s-a întâmplat să dorm de foarte multe ori pe plajă. Era singurul loc în care, la începuturi, până să mă cunoască lumea, aveam liniște. După aceea, când am ajuns și am devenit cunoscut publicului larg, nu mai aveam liniște. Mă trezeam, veneam, punea și copilul în brațe, zicea, o poză cu ăsta mic. Și mă trezeam, așa că atipeam, dormeam și mă trezeam cu copilul în brațe. Și dintr-o dată mă speriam că nu știam ce cu copilul, că eu n-am copil. Și dădeam autografe, făceam poze și le spuneam că exista la vremea aceea cel cu elefantul, cu maimuța, cu... Și întrebam, dar cu maimuța de ce nu faceți poze? Sunt mai frumos decât ea. Și se amuzau și zicea, hai, vă rog eu, poze. Da. Mulțumesc. Continuăm. De regretatul Jean Constantin, alături de care ați jucat în 1982 în piesa Doi măturători, v-a legat o mare prietenie. Vă citesc. Cu Jean Constantin am împărțit o pâine preț de 45 de ani. Jean era un suflet minunat. Mă și alinta. Îmi zicea păpușă de băiat. Vă amintiți cu nostalgie de turneele de pe litoral, din care era nelipsit. Ați povestit așa. Stăteam în culise, eu, Jean Constantin și Nae Lăzărescu. De câte ori trecea Demrădulescu pe lângă noi, ne cânta în căruțe colorate trec țiganii. Jean sărea și zicea, mă faci pe mine țigan? Eu nu sunt țigan, eu sunt grec, mama grecoică și tata arhitect. Vreau să știu dacă v-ați simțit vreodată discriminat. Urmează întrebarea. Cât de dor vă este de Jean Constantin? Enorm de mult. În fiecare an de când am murit, mergând la mare în turneu, merg la mormântul lui și aprind lumânare și fac curat. În fiecare an. În fiecare vară merg la Jean. Merg la Nicu Constantin, la Eforie Sud și aprind o lumânare și pun o floare. Mi-e foarte dor de ei. Iar continuarea era mama grecoaică, tata arhitect și cu ce sunt eu vinovat că îi plăcea țambalul. Și s-a mai întâmplat să fiu eu, Lăzărescu, Jean Constantin, eram
cei mai închiși la culoare și să treacă bibanul de Mrădulescu să zică, privind la noi, croncăniți, croncăniți, și ne pufnea râs. Într-un tren, că făceam turneu cu trenul, eram cu Stella, cu Arșinel, cu Lăzărescu, Bibanu, Jean Constantin, eu chiar la margine, la, lângă ușă, că îi lăsam la fereastră, la normal, nu? Și era prin luna noiembrie și veneam de la Botoșani și pe un câmp în ceața aia, bruma aia tâmpită și frigul ăla de noiembrie. Cred că erau 5.000 de ciori, dacă nu mai multe. Și Bibanu, fiind la geam, se uită pe geam și zice, fantastic, prima oară când văd atâția porumbei. La care noi toți cu ochii să vedem și noi pe geam porumbei. Și Jean Constantin se uită și zice, extraordinar, și toți sunt albi. Da, da. Bine, și acum... Vreau să-mi spuneți dacă vreodată, dincolo de aceste glume atât de frumoase, de tot ce ați trăit spectaculos, aș vrea să-mi spuneți dacă în toată această poveste vețin noastră v-ați simțit vreodată discriminat. Nu. Niciodată. Niciodată. Nu. Bine. Mulțumesc frumos. Cu plăcere. Continuăm. Deși mulți ar putea crede că viața de artist presupune să fii într-o companie aleasă, să te distrezi și în același timp să câștigi sume considerabile, dumneavoastră ați vorbit și despre părțile mai puțin frumoase ale acestei meserii. Nu ați uitat niciodată un episod petrecut în 1999 în Germania. Poliția a oprit atunci autocarul în care vă aflați și v-a verificat bagajele. Aveați un geamantan plin cu costume de scenă, printre care se aflau peruci, mărgele, un sutien și o rochie de damă. Vă citesc, polițiștii mi-au împrăștiat hainele pe jos și și-au spus între ei că sunt homosexual. Apoi, ei s-au urcat în mașinile lor și au plecat valvârtej, iar eu am rămas cu geamantanele în mijlocul drumului. Vreau să știu ce... și cine v-a rănit cel mai tare? Urmează întrebarea. V-ați simțit umilit? Nu, m-au amuzat. Jucam eu și cu Sandu, cu Arșinel, jucam roluri de travesti. Și mi-am făcut la comandă pantofi 45 de damă, cu tocuri, cu... Mi-a fost greu vreo lună de zile să învăț să merg pe tocuri, dar am învățat, merg extraordinar de bine pe tocuri. Mai merge și acum? Da, acum nu. Nu că nu mai fac acel rol de travesti. Și în Germania așa s-a întâmplat. Dar cum s-a întâmplat? Șoferul, plăcându-mă foarte mult, m-a rugat frumos să-i dau un autograf. Și aveam fotografii cu mine pe format A4, formatul... unei hârtii de 5 bani, cum era pe vremuri, nu mai știu cât costă acum, 50 de bani, probabil, și aveam fotografie și sub Jean Paler, cu dragoste și respect, Jean Paler. Și ei, când au urcat, polițiștii, când au urcat, că au văzut mașină de România, autobuz de România, imediat ne-au tras pe dreapta, pentru că nu suntem prea iubiți, cam pe nicăieri. Și ne-a tras pe dreapta și au văzut fotografia și au și citit J, litera J în germană este I și era Jan Paler și când au cerut pașapoartele la mine era Paler Ioan și atunci au întrebat de ce Jan, acolo Jan și aici Ioan, de să vedem bagajele. Și s-a nimerit, era primul geamantan, să scot recuzita de femeie, de travesti. Sâni din bureți. Vă dau timp. Da. Sâni din bureți, pantofi cu tocu. Și s-a uitat la mine. Și șoferul vorbea limba germană. Și i-a zis, explică-le, că se uitau mirat cu mânuși de chirurgicale pe mâini. Și umblau cu scârbă așa și trăgeau și dădeau și aruncau
din geamantan, așa, cu scârbă și... E artist. Și unul din aia, Adina, a zis... Vă dau timp. Șaize, care e o traducere rahat. Ce artist? E un homosexual nenorocit. Dă-l dracu încolo. Puh! Și cu scârbă, așa, mi le-a lăsat baltă, a urcat în mașină, duși au fost. M-a umflat râsul. Îmi puneam sânii în geamantan și râdeam ca cu poftă. Pantofii, toate și zic, vezi? Dacă ai vrut să fii femeie. Mulțumesc. Continuăm. După 1990, din numeroasele turnee în America, ați adunat sume frumoase de bani, dar și multe povești amuzante. De exemplu, în aeroportul din Austria, unde aveți scală în drum spre America, după ce cântăreața Carmen Rădulescu, cu care erați, a mers să ceară informații despre bagaje, ați rămas singur. Ați povestit așa. Disperat că nu mai prindeam avionul, am abordat o femeie care lucra în aeroport și i-am zis: Me, Bird, America. Și am început să dau din mâini. Un român care era în trecere mi-a zis că nu am voie cu pasărea în avion. Multe peripeții aveți și cu Irina Login, celebră nu doar pentru vocea inconfundabilă, ci și pentru stilul special de a spune bancuri. Vreau să știu care este cea mai amuzantă întâmplare pe care ați trăit-o în țara tuturor posibilităților. Urmează întrebarea. Când v-a făcut să râdeți cel mai tare Irina Login? De multe ori. Suntem foarte buni prieteni, eu cu Irina. Drumul dintre New York și Miami, pe roți, înseamnă de duminică seara după spectacol plecat și am ajuns vineri seara în Miami. Mers pe roți. Calculați că i-am lăsat să doarmă o oră, două, dacă au dormit. Eu am țipit doar câte un pic și mă trezeam să vă mai zic un banc. Și le-am spus bancuri calculat câte zile, încât Irina spunea: mamă, fă maică, mi-e rău, nu mai pot să râd. Să dea dracu dacă mai pot să râd. Mai lasă-mă să respir. Și spuneam, acum ești tu de rând, zi tu unul. Păi și rar are dracu dacă mai mi-aduc aminte de vreunul. Mașina își vedea de drum și îi trecea prin minte cât un bânculeț. Și mi-aduc aminte, spune un bânculeț care îl spusese eu în urmă cu, să zic, 3-4 ore. Și zice, hai să zic unul, gata, că ta n-ai treabă. Și îmi spune bânculețul și zic, fă maică. Că vorbesc cu ea cu fămaică. Fămaică, pe ți l-am spus eu acum vreo 3 ore. Cum le încurc eu? Da, și mă amuză teribil. Spune bancuri și am învățat-o foarte multe bancuri ca să spună. Mă învățați și pe mine un banc? Vă dau timp. Da. Da, prins pe un picior greșit, fiind televiziune, bancurile mele, fiind marea majoritate un pic de ochiate, nu am cum să... N-am loc de întors, cum se zice, în ziua de astăzi. Am înțeles. Bine, atunci continuăm. Mulțumesc. Mergem cu o întrebare roșie. Presa a notat că v-ați petrecut multe dintre sărbătorile de iarnă în turnee peste ocean. Așa s-a întâmplat și în 2010, atunci când ați fost în Las Vegas. În orașul despre care se spune că nu doarme niciodată, vrăjit de jocurile de noroc, nici dumneavoastră nu ați avut somn. Vă citez. O amică a câștigat $500 și după ce am văzut așa, m-am pus și eu să joc. Am intrat marți și am ieșit joi. Urmează întrebarea roșie. Care este cea mai mare patimă a lui Jean Paler? Jocurile de noroc nu m-au atras niciodată, culmea. A fost totul de moment, așa. Iar să stau la mașină, la păcănele,
Nu-mi stă în caracter. Dar ea, făcând 500 de dolari, câștigând 500 de dolari, a zis, hai mă, calicule, băi, nu sunt calic, nu-mi place. Tâmpenia asta, nici nu știu pe ce butoane trebuie să apăț, să... Lasă-o, e prea complicat pentru mine. Și a zis, hai mă, uite, dau de la mine. Și a băgat ea 100 de dolari. Și culmea culmilor mi-a arătat unde trebuie să dau cu palma. Am dat cu palma și am câștigat 300. Păi în clipa când am câștigat 300, nu că sunt omul banului. Toți suntem oamenii banului. Poate spune oricare, zice, eu nu sunt omul banului. Minte, toți vrem bani. Și am zis, păi stai că acum trebuie să mă mai înveți câteva chestii și eu rămân aici. Bal, dracu, ce ești tu? Și a plecat, mi-a arătat ce trebuie să fac și a plecat. Și cel inginerul care se ocupa de programarea mașinilor de câștig, că sunt programate păcănelele, român. Și vine și mă recunoaște. Pune neajane, ce faci? Joc. Mergi la mașina cu tare, că dă... Asta se întâmpla joi dimineață. Și am dat și am câștigat 2000 de dolari. La ora 10:30, joi dimineață... Vă dau timp. Joi dimineață, au venit că noi trebuia să plecăm în turneu. Și au venit pentru că nu mă găseau, nu știau unde sunt. N-au credut că eu sunt de Marte acolo. Cum eu n-am știut că au trecut atâtea zile și atâtea nopți. Când i-am întrebat, le-am spus, mai am un pic, acum câștig sigur. Și mi-a zis, ești tâmpitul și ce zi azi? Nu știu. Joi, aia, lasă-o acum să fie joi. Băi, boule, trebuie să plecăm în turneu. Firarele dracu de păcănele, ai nebunit tota. Bine, vă mai dau timp. Totuși, care este cea mai mare patimă a lui Jean Paler? Nu am. Dacă vă spun, nu am. Sunt un împrăștiat. Îmi place orice, iubesc orice. Nu există ceva anume. N-aș putea să spun. Bine, mulțumesc. Continuăm. Treceți acolo, femeile. Mulțumesc, mergem cu o întrebare roșie. Deși au trecut de atunci mai bine de 4 decenii, nu ați uitat primii bani serioși pe care i-ați câștigat glumind. Aveați 27 de ani, atestat de actor liber profesionist și într-o singură zi, într-un turneu alături de Maria Ciobanu, Irina Login și Liviu Vasilică, ați primit pentru un singur spectacol 250 de lei într-o perioadă în care salariul românilor era de 600 de lei pe lună. După 1990, câștigurile au fost și mai mari. Vă citez. Luam barurile de noapte la rând și distram șprițarii, se făceau bani frumoși. În 4 zile câștigam cât un muncitor angajat la o întreprindere, dar după alte 4 zile nu mai aveam niciun franc în buzunar pentru că aveam prieteni mulți. Urmează întrebarea roșie. Cât v-au costat prieteniile? Îndeajuns încât în ziua de astăzi să nu am decât apartamentul în care locuiesc și pensia pe care o câștig, pe care mi-o dă statul. Dacă nu aveam prieteni, poate că aveam și niște bani deoparte, dar n-am ținut cont niciodată. Banul pentru mine nu a însemnat ceva anume. Nu. Plăcerea de a sta cu cineva la masă și mai ales prietenii mei, indiferent de artă, de ce practicau ca artiști, erau cei cu care stăteam, cum ați pronunțat mai devreme, la acel șpriț vorbit. Și însemna mai mult decât orice. Viața este scurtă, este una singură și dacă nu știi să o trăiești, te-ai născut degeaba. Bun, mulțumesc. Continuăm. Ați povestit că în 1997 ați reușit să faceți suficiente economii din meseria de actor încât să vă puteți cumpăra o garsonieră. La vederea banilor, mama dumneavoastră s-a speriat și v-a spus așa: dacă mă iubești, du-i de unde ai luat.
V-ați făcut întotdeauna meseria cu pasiune și ați mărturisit că pentru dumneavoastră colegii de scenă au fost o a doua familie, dar nimic nu a putut să umple golul lăsat de pierderea părinților. Vă citez. Nu există ceva mai trist de atât și pun accent mai ales pe dispariția mamei. O caut în fiecare zi, am nevoie de ea, chiar dacă am o vârstă, să mă sfătuiesc sau măcar să o aud spunându-mi două vorbe. Urmează întrebarea. Ce ați vrea să vă spună astăzi, mama? Mă alinta, mă mângâia pe cap, mă lua în brațe și îmi spunea Oană, Oană, băbă Oană. Și pentru că în perioada când am făcut școala, se făcea numai rusa și eram sub talpa sovietică, o întrebam și tohoceș, Dievocica, ce mai faci, fetiță? Și ea îmi spunea, harășu. Mi-e dor să mai îmi spună Oană, Oană, băbă Oană. Și o să-i zic, ștohoceș, Dievucica. Mi-e foarte dor. Dar timpul cerne. Clepsidra nu s-a oprit. Voi ajunge la ei, poate că peste puțin timp. Sau nu se știe. Zilele nu se întorc niciodată, cum am mai spus. Asta este. E foarte greu. Chiar dacă am 70 de ani, 71 de ani, părinții au fost și vor rămâne părinți enigmatici și cuminți. Privește-i cum se duc. Mulțumesc. Continuăm. Meseria de artist a făcut ca, an la rând, să nu stați mai mult de 5-6 zile pe lună acasă. Acesta a fost și unul dintre motivele care au dus la divorțul de prima și singura dumneavoastră soție, femeia alături de care aveți 2 copii. Cu regret ați spus așa, nu mai sunt vremurile în care o femeie așteaptă 2 ani un bărbat să se întoarcă de pe front. Niciunul dintre copiii dumneavoastră nu v-a călcat pe urme, ci au ales cariere în domeniul IT, management și marketing. Mai mult, ați spus că fiul dumneavoastră, în vârstă de 48 de ani, consideră actoria drept cea mai ingrată meserie. Deși ați păstrat tot timpul discreția în legătură cu familia dumneavoastră, ați mărturisit că ambii copii vă ajută să depășiți problemele financiare, iar presa nota în 2022 că fiica dumneavoastră, în vârstă de 32 de ani, chiar s-a întors din America pentru a vă fi alături. Urmează întrebarea. Cât de norocos este Jean Paler că are copii? Foarte norocos. Îi iubesc enorm de mult. Sunt încă puștii de 45 centimetri înălțime, cărora le zulufeam părul pe cap. Sunt amuzamentul meu, eu sunt amuzamentul lor. Eu sunt un bătrân de 70 de ani, lucru pe care ei nu mi-l spun, băi bătrâne, nu spun așa ceva. Fiecare îmi vorbește și mă alintă în felul meu. Mă joc cu ei exact cum mă jucam când aveau 3 ani, contrar faptului că au vârste. Dacă nu fac câte o glumă în fiecare dimineață și nu scriu mesaje, în fiecare dimineață la 4:30 lui fiul meu îi trimit mesaj, dacă vi le-aș citi din telefon, nu ați crede că este vorba de fiul meu, ați crede că e vorba de vreo femeie. Felul în care îi scriu mesajele și cât de mult îi iubesc și îi trimit fel de fel de fotografioare, de mă joc cu ei. Sunt încă puștii mei și îi iubesc enorm de mult. Ce frumos! Da. Mulțumesc.
Mergem mai departe. Nu credeți în perfecțiune și spuneți că ați căutat întotdeauna femeia care să vă completeze cât mai bine. În 2011, pe când aveați 59 de ani, presa a scris că ați trăit câteva luni o poveste de dragoste cu o tânără de 23 de ani, angajată la o televiziune privată. În 2015, ați anunțat că sunteți din nou singur, după ce ați descoperit că partenera dumneavoastră își dădea întâlniri și cu alți bărbați pe o rețea de socializare, în același loc unde, cu 2 ani în urmă, ați cunoscut-o și dumneavoastră. Un an mai târziu, în 2016, ați încercat să vă găsiți iubită prin intermediul unui ziar. Deși mai multe doamne au răspuns mesajului dumneavoastră, se pare că niciuna nu a îndeplinit toate criteriile pentru a vă deveni parteneră. Vreau să știu dacă sunteți cumva prea pretențios. Urmează întrebarea. Ați greșit mult în amor? Nu, o singură greșeală și capitală. Nu știu să iert. Și asta m-a făcut ca nu să fiu singur. Ceea ce s-a scris în ziar că îmi caut iubită, îmi caut jumătatea sau o colegă de viață, o prietenă, a fost totul într-o glumă. Un ziarist care nu știu pe unde mai e, dar nu mai e în România, a zis, hai să facem ceva de shocking, așa, eram la un șpriț, la un pahar de vorbă. Pac, mâine să scriu, Jean Paler își caută iubită. Măi, e zdravăn, hai mă să încercăm. Eu, care nu duc la biserică, mă scrie. Și într-adevăr, adică atât de lovit în freză, să-mi iertați expresia, am fost, nu din cauza șprițului, ci felul meu de a fi, încât am pus și numărul de telefon. Nu vreau să vă spun cum a sunat telefonul și cât a sunat telefonul. Nu mi s-a părut ceva serios și ca atare n-a luat pe nimeni în seamă, ci m-am amuzat. Spuneți-mi, sunteți pretențios? Nu. Nu. Nu, nu am fost niciodată, nu. Sunt de condiție medie. Nu. Bine. Mulțumesc. Patul a reprezentat întotdeauna o problemă pentru dumneavoastră. Desigur, din cauza înălțimii. Ați povestit că ale tinereții valori v-au purtat prin multe dormitoare și că nu au fost puține nopțile în care ați preferat să dormiți pe jos decât în paturile mult prea mici ale iubitelor. În hoteluri sau, mai rău, în spitalele unde ați fost internat, ați avut și mai multe tras. Vă citesc, este jale. Mai pun câte un scaun la capăt ca să îmi întind picioarele, căci dacă adorm îmi amorțesc și mă dor, îmi atârnă pe munchea patului. Mai aiurea e când mă sucesc, când cad picioarele de pe scaun și mă trezesc. Acum, deși acasă aveți un pat făcut pe comandă, ați mărturisit că tot nu reușiți să dormiți mai mult de 2-3 ore pe noapte. Urmează întrebarea. Cât sunteți de obosit? Cronic. Cronic. Cu paturile am avut probleme toată viața, mai puțin de când mi l-am făcut la comandă. Da, am pat de 2 metri și 10 și lungime, ca să pot să dorm și eu ca omul normal. Și este singurul pat în care dorm. În rest, pe unde merg, îmi ies picioarele, îmi cad picioarele din pat. Mă amuză câteodată că dorm ghemuit chircit și
mă trezesc la un moment dat că te dormind subconștientul lucrează. Se întind picioarele și mă trezesc de foarte multe ori. M-am trezit lângă pat. Am dat să mă răsucesc pentru că nu mă înțeleg cu ele. Sunt făcute pentru oameni normali. Nu mă credea normal, dar parcă era mai fain dacă eram puțin mai scund. Nu ca... Nu dăm nume, n-are rost. Adică n-aș fi vrut 1,60 m și... Nu. Nu aș fi arătat ca bărbat. Îți cer scuze celor care sunt mici de scuns de statură. Dar sunt bine la 1,90, dar greu cu o dignă. Greu cu o dignă. Bine, mulțumesc. Continuăm. Vă citez. Sunt născut și crescut la Brașov. Simt ace de brad în sânge și aer de munte în piept, așa că vreau să îmbătrânesc în această zonă cât mă mai ține Dumnezeu. După mai mulți ani petrecuți într-un apartament din București, ați afirmat că dorul de munte, starea dumneavoastră de sănătate, dar și traiul scump din capitală, v-au determinat să vă schimbați domiciliul. Prin urmare, v-ați mutat în Sinaia, unde locuiți și în prezent. Vă citesc din nou. M-am săturat de aerul poluat al Bucureștiului și am decis să mă mut într-un oraș în care să mă pot bucura de liniște. Urmează întrebarea. Câtă liniște poate îndura Jean Paler? Infinit. Iubesc liniștea. Iubesc. La cât sunt de zăpăcit și de comunicativ și de neastâmpărat, mă regăsesc în liniștea de acolo unde m-am mutat. Mă regăsesc, mi-e bine. Bucureștiul mă obosise foarte rău. La un moment dat sufeream de gălăgia străzii. Având apartamentul cu geamurile chiar la stradă, am stat undeva apropiat de magazinul Unirea și treceau mii de mașini prin fața geamului și nu mai vroiam. Iar doctorii mi-au spus, dacă vrei să apuci totuși o vârstă și la cum ești bolnav, caută aerul curat. Reîntoarce-te acasă la Brașov. Nu a mai avut Brașovul. Brașovul a ajuns din cauza venirii din toate colțurile României, mutându-se în Brașov, a ajuns pentru mine, așa văd eu, un fel de cartier, mic cartier al Bucureștiului. Și am găsit în Sinaia. E liniște mormântală. De multe ori mă ciupesc, o fi mort sau o fi viu. Nu, e bine. Vă deranjează vreodată prea multă liniște? Nu. La început, da. Că eram obișnuit cu gălăgia străzii. Eram obișnuit cu lumea multă de pe stradă. Că se merg până la alimentară, mă opreau fără exagerare și nu sunt lipsit de modestie. Vă dau timp. 20 de persoane, 30. Mă opreau pe stradă. Ce mai faci? Unde mergi? Ce ai mai cumpărat? Ce mai... Aici, la Sinaia, nu mă întreabă nimeni, mai trăiești, nu mai trăiești. Mă întreb singur în oglindă când mă bărbirez dimineața. Bine, mulțumesc, am notat. Continuăm. Considerați că tinerii de astăzi preiau fără discernământ tot ce vine din străinătate și sunt tot mai puțin interesați de lucrurile cu adevărat valoroase. Vă citesc, suntem niște sclavi ai Europei, o colonie. Mai ales cei tineri sunt mutilați sufletește. Nu aveți o părere bună nici despre actorii din noua generație, despre care spuneți că nu au respect nici pentru scenă, nici pentru public și că reduc umorul la glume sexuale. Vă citesc din nou. Cine vine din urmă? Nu văd pe nimeni. Numai pornografie și gestică. Mihai Bendeac, cred că ar fi în stare să joace ceva mai de calitate, dar tinde spre vulgaritate. Iar Mihai Bobonete întreba spectatorii dacă fac sex oral. Plecând de la o glumă făcută de dumneavoastră în urmă cu 2 ani, când aflat pe patul de spital, ați spus cu autoironie că vă puteți apuca de stand-up comedy. Urmează întrebarea. De câte stand-uri are nevoie umorul românesc?
Enorm de multe. Enorm de multe. Nu sunt critic și nu-mi place să critic pe nimeni. Ceea ce spun este ceea ce am văzut. Și am trăit chiar. Am cumpărat bilet și am intrat la spectacol să văd și eu ce se mai întâmplă. Și nu mare mi-a fost mirarea când, cer scuze că-i pronunț numele, lui, cer scuze, Bobonete, se adresează unei doamne în vârstă care sunt convins că habar nu avea ce se va întâmpla pe scenă și fusese adusă mai mult ca sigur de familie, a întrebat-o dacă practică sexul oral. Și la... nu poate să mintă și să zică nu, că la vremea ei era mai rău decât în ziua de astăzi. Nu pot da citat, pentru că mi-e foarte greu să-l pronunț. Și m-a întristat. Nu am regretat nicio secundă că am dat 50 de lei pe bilet. Atât era în câțiva ani de zile, vreo 3 ani, 4, cred. Nu mi-a părut. M-a întristat totuși ce am văzut. Umorul se poate face fără pornografie. Sunt atât de multe cuvinte și sinonime în vocabularul românesc, încât am o vorbă, nu trebuie să te desfaci la șliț ca să râdă lumea. Da. Mulțumesc. Continuăm. Într-un top personal al celor mai mari actori de comedie, i-ați numit pe Dem Radulescu, Puiu Călinescu și Jean Constantin. În ceea ce privește războiul generațiilor în lumea artistică, ați declarat așa: și eu vin din garda veche, dar asta nu înseamnă că sunt un dinozaur, tiranozaur, paleozaur sau ce pronunță tinerii de astăzi. În anul 2023, deși ați fost aplaudat în picioare la spectacole susținute în stațiunile de pe litoral, ați mărturisit că vă simțiți neglijat de televiziuni. Vă citez: sunt tras pe dreapta ca trenurile pe linia moartă. În ultimii ani, tot mai mulți artiști s-au reorientat spre mediul online. Și dumneavoastră aveți o comunitate de 131.000 de urmăritori pe Facebook, iar în 2022 presa nota că 6.000 de persoane vă urmăresc și pe TikTok. Însă, în prezent, acolo, numărul prietenilor virtuali a scăzut la mai puțin de 500. Urmează întrebarea: poate fi TikTok o scenă bună pentru Jean Paler? Nu. A fost și va rămâne pentru mine o joacă. În primul rând, este foarte motivat. De 4 ani și nu mă mai uit la televizor. Am anulat cablul de total. Ce? Din cauza a ceea ce ne oferă televiziunile. Este o tristețe totală. Nu mai există emisiuni de umor, de calitate vorbesc, să te distrezi. Nu am mai văzut un film de amuzament. Este foarte multă tristețe. Știrile care afară nu se dau la orele când sunt și copiii în preajma părinților, cele ne la locul lor, cu crime, cu violuri, cu... Aici nu se ține cont că știrea respectivă o preia și un copil de 4 ani sau de 8 ani. Ca drept dovadă s-a ajuns la sinucideri, la droguri, și toate plecate din televiziuni. Un film, dacă stai să-l vezi, în loc de 2 ore, un film de lung metraj, de 2 ore, 2 ore și un pic, ține 4, că restul e numai publicitate. De ce dau bani? Să stau să văd reclame
la medicamente sau la pasta de dinți, nu. Și am anulat total. Bine, am înțeles, mulțumesc. Continuăm. După mai bine de 40 de ani în care v-ați petrecut sărbătorile pe scenă, în 2022 ați decis să rămâneți acasă. Deși mulți ani ați tânjit după liniștea propriului cămin, ați mărturisit că atunci când v-ați trezit în această situație, nu ați mai știut ce să faceți. Colindătorii care v-au bătut la ușă v-au adus aminte de copilărie, v-au bucurat cu urările lor, dar au reușit să vă lase cu gura căscată. Vă citez. La un moment dat, în plină urare, s-a făcut liniște și unul dintre ei zice că s-a terminat bateria la boxă. Am rămas blocat. Ei făceau playback la colind. Vreau să știu cât de șocant a fost să descoperiți ce mult a schimbat lumea de când dumneavoastră nu v-ați mai luat liber de Crăciun. Urmează întrebarea. Vă place lumea în care trăiți? Nu. Nu mă regăsesc. Sunt fericit că m-am născut în 1950. Dar mi-aș fi dorit să mă fi născut prin 1940. Să nu prind lumea zilelor de astăzi, în care nu mă regăsesc. Ce nu vă place? Să spun așa, în felul în care gândesc și văd, sentimentele se vând la colț de stradă. Nu mai există sentimente. Spunea regretatul profesor Demrădulescu, va veni o vreme și este enorm de adevărat și foarte, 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 foarte real. Va veni o vreme în care o să vă dați bani, să vă dați bună ziua unul altuia. Uite că au venit vremurile astea și le-am prins și regret că le-am prins. Nu mă regăsesc în lumea asta și nu mi-ar pare rău dacă mâine aș pleca. Aș părăsi pământul. Sincer. Menirea mea, că toți ne naștem pentru ceva anume, cred că mi-am îndeplinit-o cât de cât. Nu total. Așa, mai avem treabă. Mulțumesc. Mergem cu o întrebare roșie. Ați mărturisit că, deși aveți peste 4.000 de numere de telefon în agenda, au fost momente în care ați plâns de singurătate, așteptând în zadar să fiți sunat și să auziți o vorbă bună de la colegii de breaslă, de la cunoștințe sau de la oamenii pe care i-ați ajutat de-a lungul vieții. Pe de altă parte, susțineți că dacă dumneavoastră sunteți cel care sunați, oamenilor le este greu să creadă că i-ați apelat doar pentru a vedea ce mai fac și nu să le cereți ceva. Vă citez. Nimeni nu mai întreabă pe nimeni ce mai faci. Cuvântul prieten a rămas numai index. Există doar cunoștințe. Pe mine toți m-au dat total uitării de când sunt la Sinaia, parcă nici nu exist. Urmează întrebarea roșie. Ce vă doare cel mai tare? Am crezut cu imaturitate, a spune, că există prieteni. Am avut prieteni, dar se întâmpla când eram copil. Chiar erau prieteni și mergeam de gât unul cu altul și dacă aveam un măr, mâncam, dacă eram trei, mâncam toți trei din mărul ăla. Am crezut că așa va fi până la bătrânețe, până la adânci bătrâneți. Voi avea prieteni cu care să împart un măr, indiferent câte am fi. Nu, am greșit. Nu faptul că m-am mutat la Sinaia mi-am pierdut prietenii. Nu, ei nu au fost, cu durere spun lucrul ăsta, mai niciodată. Iar undeva am spus într-un interviu că nu mai ești bun, nu te mai caută nimeni. Numai că mă refeream, nu bun ca profesie,
ci ca sănătate. Fiind bolnav de aproape 13 ani, am intrat în al 14-lea an, m-au uitat total. N-am primit un telefon să mă întrebe, cu toate că ziarele și televiziunile au dat pe posturi că sunt grav și sunt bolnav. N-a sunat nimeni decât Bebe Mihu cu Maria Dragomiroiu, singurii mei prieteni adevărat. Vă mai dau timp. Ce nu poate ierta Jean Valea? Doamne, iartă-mă. Iert orice. Trebuie să fii îngăduitor și iertător cu cel de lângă tine. Nu eu sunt cel care trebuie să critic, să fiu răutăcios, nu. Există alții care se ocupă de așa ceva. Avem un singur Dumnezeu. Iar El cerne și discerne orice faptă și orice întâmplare. Mulțumesc. Mergem mai departe. Ați povestit cu nostalgie că în urmă cu mai mulți ani ați avut un avion personal de mici dimensiuni la care ați renunțat pentru a face rost de banii necesari unui trai decent. În prezent, după aproape 50 de ani de viață artistică, dețineți un apartament cu două camere în Sinaia și primiți lunar o pensie de 1500 de lei. În primele luni ale anului 2023 v-ați arătat îngrijorat de facturile care depășeau cu mult pensia dumneavoastră și ați recunoscut că nu v-ați putea descurca fără banii strânși în stagiunea estivală și mai ales fără ajutorul financiar primit din partea celor doi copii dumneavoastră. Urmează întrebarea. Cât de greu e să fii pensionar în România? De capul meu. Mai bine să nu fii. Da. Mai bine să nu fii. Este dureros ca după o viață, hai să zic că poate ceea ce am practicat și practic eu nu se numește muncă. Hai să zic. Dar cei care au muncit muncă grea să trăiască dintr-o pensie mizeră, nu că este cumplit, este umilitor. De-abia așteaptă să scape de noi și este dureros. Pentru că ei nu gândesc că timpul trece foarte repede și le vine rândul și lor. Vor deveni și ei bătrâni și neajutorați și vor fi condamnați de celelalte generații, cele tinere. Și atunci să vedem cum vor privi viața. Numai că o să fiu lângă Stella, lângă Arcinel, lângă Lăzărescu, Jean, nu o să mă mai intereseze. Mulțumesc. Continuăm. Problemele noastre cardiace au început în urmă cu foarte mulți ani și de-a lungul timpului ați suferit 5 intervenții, în timpul cărora vi s-au montat, mi-ați pus în total 9 stenturi. Deși medicii v-au recomandat efort minim, imediat ce v-ați simțit mai bine, ați urcat din nou pe scenă. În 2022, după un turneu în Moldova, ați mărturisit, vă citez, a fost greu, numai că duc dorul scenei. Mai vii cu bani acasă și te vede lumea că nu ai dat colțul încă. Deși se dovedește a fi tot mai solicitant să susțineți spectacole, ați spus că visul dumneavoastră rămâne încă un turneu peste ocean. În condițiile în care impresarul dumneavoastră, Bebe Mihu, se teme că un zbor atât de lung ar putea fi periculos pentru dumneavoastră, iar în august 2023 ați suferit o nouă intervenție și ați fost spitalizat 3 luni, se pare că visul acesta nu se mai poate împlini. Este impresionant însă cât de mult vă iubiți meseria și cât magnetism are pentru dumneavoastră scena. Urmează întrebarea. Ați putea renunța vreodată la scenă? Niciodată. Niciodată. Iar vă spun contrar faptului că Bebe mi-a spus că din cauza
sănătății nu aș mai putea merge, zbura cu avionul, îl contrazic. De-abia aștept să prind un contract fără voia domniei sale, adică nu neapărat cu domnia sa, și voi merge în America să-mi văd iubita care stă pe insulă cu feștila în mână și mă așteaptă să schimb două vorbe cu ea. Se poate și cu mașina, o luat cu feribotul. De-abia aștept. Bine, mulțumesc. O să mergem cu ultima întrebare. Și este o întrebare roșie. V-ați descris ca fiind un bărbat obișnuit, care se diferențiază de restul oamenilor de pe stradă doar prin meseria sa. Pentru un actor care a primit ropote de aplauze, care stârnește hohote de râs în turneele sale prin lume, în spectacolele de pe litoral sau în momentele comice pe care românii le savurează ori de câte ori au ocazia să vă vadă, a fost surprinzătoare următoarea declarație, vă citez. Am fost 70% din mine, aparent superficial, pentru că viața o privesc ca pe o bomboană ambalată extraordinar de frumos. Mi s-a întâmplat să plâng, să râd, dar mai mult am plâns decât am fost fericit. Urmează întrebarea roșie. Cât de des plânge un comediant? Asta e viața de artist, noaptea vesel, ziua trist. Nu există cât de des plânge un comediant, ci un om în sinea lui de câte ori plânge și se aude cât de des. Sunt un simplu om. Să nu uităm lucrul ăsta. Comedianți numai când sunt pe scenă. În clipa când am coborât, sunt un muritor de rând. Sunt la fel ca toți cei care au dat bani să vină să mă vadă. La fel ca și ei, și eu trăiesc și am necazurile și problemele mele. Unele le înfrunt fără dar și poate, iar altele mă depășesc. Asta până când găsesc soluția de a rezolva. Mi s-a întâmplat foarte des să plâng, nu pentru că sunt foarte sensibil, ci probabil că undeva o copiez pe mama ca suflet, ca om. Plâng și când văd un bătrân cu mâna întinsă, îmi plânge sufletul când îl văd, sau un bețiv căzut în șant, gândind, oare știe cineva că toți îl condamnă, oare știe cineva ce l-a adus să ajungă aici? Același lucru mi se întâmplă și când plâng. Mă întreb de ce am ajuns aici. Și plâng. E un fel de a te exprima, de a te elibera sufletul. Mulțumesc. Și m-ați făcut să plâng. Acestea au fost cele 40 de întrebări. Cei care ne urmăresc, bătămicile ecrane, un tabel. Ați răspuns tuturor întrebărilor pe care eu vi le-am adresat și vă mulțumesc pentru asta. Ne-au mai rămas la dispoziție 6 minute. Dacă sunt chestiuni ce vreți să le spuneți, dacă sunt lucruri din biografia noastră ce mi-au scăpat, dacă sunt întrebări pe care v-ați fi dorit să vă întreb și eu nu am făcut-o, sau pur și simplu lucruri pe care vreți să le dezvăluiți, acum este momentul și după aceea va urma evaluarea mea. Vreau să le spun tuturor telespectatorilor că încă sunt în putere, contrar faptului că presa scrie că sunt foarte bolnav și chiar și doctorii spun lucrul ăsta, n-au ajuns să mă convingă și simt undeva în lăuntrul, în lăuntrul ființei mele, că mai am de lucru pe pământul ăsta și până când nu-mi termin treaba, nu plec. Asta este tot ce vreau să comunic. Le doresc sărbători fericite, un an cu împliniri și să dea bunul Dumnezeu
să poporul ăsta să fie un pic binecuvântat de bunul Dumnezeu. Vă sărut și vă mulțumesc de invitație. Eu vă mulțumesc. Este o mare onoare și o mare bucurie că sunteți aici la noi, la 40 de întrebări. O să înceapă evaluarea mea și o să pornesc de la aceste ultime cuvinte ale dumneavoastră. Apropo de mesajul pe care îl transmiteți telespectatorilor, o să vă susțin și o să spun că așa simt și eu, că v-am simțit pe toată durata emisiunii tonic, plin de viață. Mi-am dorit foarte mult să vă cunosc, să vă aducem în fața publicului aici la 40 de întrebări, să ne bucurați. M-ați bucurat, m-ați emoționat, am plâns, m-ați impresionat. V-am văzut și v-am simțit vesel, cu un suflet de copil, foarte multă bucurie. Și mi-a atras atenția o chestiune. Se spune așa, că doar oamenii buni aleg să vadă frumos și bine în tot ceea ce au în jur și dumneavoastră v-am surprins pe durata emisiunii, alegeți mereu și ați ales mereu lucrurile frumoase, partea frumoasă, partea veselă, partea tonică a paharului sau a poveștii sau a momentului în care, fazei de poveste în care ne aflam. Vă mulțumesc, m-ați bucurat, m-ați impresionat și vă doresc tot ce vă doriți dumneavoastră și sunt aici alături de dumneavoastră, să ne trăiți. Doamne ajută, mulțumesc! Mulțumesc! Dragi telespectatori, am ajuns cu bucurie la finalul emisiunii 40 de întrebări, care a fost o încântare pentru mine cel puțin. Săptămâna viitoare vom fi din nou în fața dumneavoastră cu un nou invitat și cu noi întrebări. Mulțumesc pentru atenție! La revedere!